reliable e-cash, a method whereby on the internet you can transfer funds from A to B without A knowing B or B knowing A. That kind of thing will develop on the internet. El a fost Milton Friedman, laureat al Premiului Nobel pentru Economie și vizionar. În 1999 vorbea despre o lume care se schimbă și apariția unei monede planetare care va revoluționa tranzacțiile financiare. A murit însă înainte de a-și vedea profeția împlinită. Azi, la 15 ani de la discursul lui, schimbarea pe care o anunța se face simțită și e spectaculoasă. Acesta reprezintă aparatul meu de minat, format din 2 plăci de bază, clasice, procesoare pe fiecare, 5 plăci video. În podul casei sale din Cluj, Vlad Mandiuc are un mic Eldorado, ascuns într-un dispozitiv ciudat, plin de lumini, cabluri și piese cu nume complicate. E un fel de calculator care îl ajută să facă virtual ce făceau americanii în plină goană după aur, să sape după o comoară. El îi spune minerit, pentru că așa îi spun și milioanele de pământeni care au descoperit în ultimii 4 ani cum poți face o avere fabuloasă cu efort zero. Comoara virtuală, care se poate transforma însă oricând într-o comoară reală, se numește Bitcoin. O monedă care nu există, nu o poți ține în palmă, nu o poți aranja în fișicuri, dar care te îmbogățește minut de minut, doar lăsând acest dispozitiv ciudat să lucreze singur. E o monedă care evoluează atât de rapid, încât unii și-au dublat venitul într-o singură lună. Am aflat că un prieten de-a meu și-a cumpărat în vară 20 de bitcoin cu $100 bucata și în 4 luni de la $2000 a ajuns la 20.000. Și-a schimbat o parte în fiat, vacanță, bucurie. S-a mutat pe perioada iernii în Spania să-și plătește chiria de acolo. Nu vrea iarnă, vrea vară. Vlad Mandiuc n-a ajuns încă la această performanță, din simplul motiv că multă vreme a fost sceptic și îi pare rău. Am pierdut un start foarte puternic. Dacă intram în sfera Bitcoinului, să spunem, acum un an jumate când am auzit prima oară, eram foarte câștigat la ora actuală. Foarte câștigat. Dar chiar și așa nu stă rău deloc. În decembrie 2013 a investit 1.700 de euro în ciudatul dispozitiv pe care l-a pus să sape după Bitcoin. O lună mai târziu își acoperise investiția, iar acum merge puternic pe profit. Ăsta e contul meu și ar trebui să am și o sumă de Bitcoin undeva. Aici, 0,1462 Bitcoin. Astea sunt ultimele 2 zile dimineața. Mers incredibil de bine și profitabil. Poate părea o sumă mică, dar nu e. În momentul interviului, un Bitcoin valora $812, ceea ce înseamnă că Vlad Mandiuc a câștigat în 2 zile $116. Iar dacă mineritul va merge în același ritm, la sfârșit de lună va avea $3.000-4.000 în cont, fără să facă nimic. E atât de simplu, e un singur site și asta e chiar contul meu cât am câștigat în fiecare zi. Și puterea mea de calcul, cât minez acum. Super ușor. Username-ul e adresa ta de Bitcoin și el îți bagă în fiecare zi banii pe care i-ai minat alături de toată lumea. Deși pare prea frumos ca să fie adevărat, Bitcoin chiar a îmbogățit milioane de pământeni. Mai mult, state ca Germania, de exemplu, companii și organizații internaționale ca Google, eBay sau cazinourile din Las Vegas acceptă deja plățile în Bitcoin. Cum a apărut această monedă e un adevărat mister. Nașterea Bitcoin se leagă de numele Satoshi Nakamoto, dar cum nimeni nu l-a văzut sau auzit vorbind vreodată, există suspiciunea că e doar un pseudonim care poate ascunde orice. Poate să fie o persoană, poate să fie o companie, poate să fie, nu știu, orice entitate care raționează. Poate să fie și o grupare de oameni. Dar în mare, să știi de el, că a colaborat la începutul Bitcoinului să pună la punct rețeaua, să înștiințeze primii oameni care s-au apucat de minat. El a produs chiar și primul Bitcoin și la ora actuală Satoshi Nakamoto deține o sumă destul de mare de Bitcoin și nu se mai știe nimic de el. Moneda a apărut în 2009 și se pare misteriosul Nakamoto a ascuns într-o mină virtuală, adică într-un program, o cantitate de 21 de milioane de bitcoin, după care i-a învățat pe oameni să sape după ei, mai precis să rezolve o ecuație. Dacă afli rezultatul, sistemul eliberează 25 de bitcoin. Cel care descoperă soluția primește jumătate din cantitate, iar restul se împarte după un algoritm la ceilalți pământeni care mineresc simultan. Apoi, sistemul emite o nouă ecuație.
În primii ani era atât de simplu să găsești soluția, încât un om oarecare putea să o facă folosind calculatorul de acasă. Așa au apărut pe piață până astăzi 12 milioane de bitcoin, echivalentul la 10 miliarde de dolari. Acum, în program mai sunt ascunse doar 9 milioane de bitcoin și numărul de căutători a crescut foarte mult, așa că ecuațiile au devenit din ce în ce mai complicate. Ca să facă față, minerii virtuali au început să-și cumpere calculatoare tot mai performante și să colaboreze în grupuri mari, unde se împart echitabil sumele investite, facturile imense la curent electric și câștigul. IT-știi cred că mina lui Nakamoto va seca peste un secol și că la ecuațiile pentru ultima sută de bitcoin, calculatoarele vor lucra ani întregi, iar până atunci valoarea unui bitcoin ar putea fi de 10 sau de sute de ori mai mare, pentru că moneda a crescut enorm în ultimii 2 ani și cine a investit la timp azi e un om foarte, foarte bogat. Prima tranzacție cu bitcoin a reprezentat plata curentului pentru producerea bitcoinului. Următoarea tranzacție a fost o pizza care s-a vândut cu 10.000 de bitcoin. Iar astăzi, de 200 de bitcoin poți să zbori în spațiu și de 10.000 de bitcoin poți să îți cumperi o insulă. În fiecare an, prețul bitcoin a crescut poate de 100 de ori. Astea sunt evoluția prețului pe ore, pe zile și mai departe, pe minute. În 2012, prețul bitcoinului era de $3. Din 2012 până la 2013, la început, prețul a ajuns la $12. Deci a crescut de 4 ori într-un an de zile. După care, aici, în luna a 10-a, practic au început investițiile masive în Bitcoin. Moment în care prețul a ajuns la maximul istoric de $1.200. Horea Vușcan a investit prima dată în Bitcoin acum 1 an și jumătate, însă el nu minerește și nu are calculatoare puternice și ustensile cu nume ciudate. Face bani stând pe o bursă online specială și pândind momentele cele mai bune pentru a vinde și a cumpăra Bitcoin. O piață fluctuantă, dar și plină de oportunități, care îi poate mări substanțial veniturile în orice moment. El nu pierde nicio ocazie. Acum, tocmai a găsit una și, spre stupoarea noastră, se aruncă puternic în joc. Trebuie să cumpăr un pic, că văd că prețul crește. Am făcut și o cumpărare. De 5 bitcoin? Da. Acum cât am filmat eu? Da. Ai dat 100 de milioane? Da. Și ești ok? Mi-a zis cât am băgat, așa că... Dar nu mi-ai zis 1 milion de ce? Dolari. Adică a făcut $1.000.000 din Bitcoin pe care îi reinvestește în aceeași monedă. Iar afacerea îi se pare atât de profitabilă încât a hotărât să înființeze o platformă și pentru România, unde oamenii să-și poată face propriile tranzacții. Trebuie doar să ai la o bancă un cont în lei sau în valută și un alt cont virtual unde să intre bitcoinii. Această platformă face posibil transformarea banului tradițional în Bitcoin. Aici vedem prețul în RON, cantitatea și aproximativ cât costă. Asta înseamnă că există 7 bitcoinuri la 2600 de lei pe bucată. Contul cu Bitcoin, spune el, e mai sigur ca banca. În plus, nu-ți cere nimeni socoteală pentru el. Nu plătești impozite, taxe, dobânzi, TVA la tranzacții, pentru că el, oficial, nu există. Și cu toate acestea, poți cumpăra cu Bitcoin orice. Aici e cursul momentului. Dacă vrei să faci o plată de 5 lei, automat îți apare 001924 Bitcoin. Dacă vrei să faci 100 de lei, 0038. Dacă vrei să faci 50.000, ai 192 de Bitcoin la prețul momentului. Bitcoin transmite banul de la A la B prin intermediul internetului, direct din portofel, la fel precum cash-ul. Nu mai este niciun sens în a merge la bancă, a depune bani, a face un ordin de plată, a-l transmite în alt cont bancar și de-abia de acolo să-l poți scoate. Atât de bine a intrat deja moneda Bitcoin în România, încât Horea Vușcan susține că astăzi suntem printre cei mai activi din lume. România este una dintre țările care au foarte mult Bitcoin. În topul țărilor ne aflăm în primele 20 de state care avem Bitcoin și care utilizăm Bitcoin. Pentru că avem programatori, avem internet, avem tineri de perspectivă, avem oameni geniali care sunt în România. Tocmai de aceea, locurile în care se fac plăți în Bitcoin încep să se mulțească și ajung în lumea reală. Horea Vușcan tocmai a inventat un dispozitiv care te ajută să-ți plătești în moneda virtuală biletul pe orice mijloc de transport. Sistemul va fi folosit în marile orașe ale României. Biletul ăsta clasic se introducea în validator și se tipăreau informațiile de validare pe acest card. La fel ca și acest bilet, va veni, va scana
Avem adresa unde poate să plătească 001 Bitcoin pentru transportul în comun. Dacă mergi în Alba Iulia, în Satu Mare, în Zalău, în Constanța, în Brăila, în Craiova, în Râmnicu Vâlcea, peste tot vei vedea acele automate din care îți cumperi biletul de transport în comun, îți cumperi biletul de parcare. Și nu numai bilete. Servus, domnule. Domnul Horea. Cristi Cora și-a deschis în Oradea o academie de formare profesională unde cursurile pot fi plătite și în Bitcoin. A prins atât de bine încât s-a extins rapid în alte 3 orașe și e sigur că vor mai fi. Este o monedă de viitor. Am foarte mare încredere în ea. Oferă extrem de multe posibilități, atât de plată cât și de consum. Este cât se poate de facil de folosit în momentul de față. Ne scapă de mai toate cozile interminabile, de la bănci, comisioane, tranzacții în așteptare. El însuși e dovada vie a succesului. A fost unul dintre pionieri în folosirea Bitcoin și a făcut din ei o mică avere. A cumpărat acum 1 an și jumătate, când cursul era sub $50 moneda și i-a folosit când rata de schimb crescuse spectaculos. Cu Bitcoin și-a plătit nunta pe care a organizat-o în Republica Dominicană și lunile de miere de după. A fost o experiență super mega extraordinară. Nu aveau rețeaua informatică pentru a susține posturi și alte modalități de plată prin card. Acceptau doar cash, moneda națională și culmea Bitcoin. Și am fost super plăcut surprins să găsesc o insulă exotică din lumea a treia care totuși a sărit peste banking, peste mailing, peste POS-urile noastre tradiționale și a ajuns direct la Bitcoin. Am stat 3 luni acolo. Am mers pentru 2 săptămâni și am rupt biletele și toate cele am rămas 3 luni. Pariază fără teamă pe acest fenomen care capătă tot mai multă amploare. În jur vede în fiecare zi noi business-uri care acceptă Bitcoin ca variantă la leu. Acum tocmai plătește echivalentul la 73 de lei pe consumația făcută într-un restaurant. S-a scanat. Plata este de 0,028 BTC. Deja plata acolo, vezi? 0,028. În lume însă tranzacțiile nu sunt atât de modeste. Oamenii cumpără artă, imobile, mașini sau chiar insule, fie din magazine, fie de pe nenumăratele site-uri dedicate deținătorilor de Bitcoin. Chiar în America, în taxele locale, poți să le plătești prin Bitcoin. Poți chiar să zbori în spațiu cu Virgin Galactic, acceptă inclusiv plată prin Bitcoin. Un iaht îl poți cumpăra cu 30 de bitcoinuri, poți să cumperi o casă de 400 de ani cu 3200 de bitcoinuri, poți să cumperi un Mustang, poți să cumperi un iaht, o opere de artă, uite, un avion, un Cessna, costă 400, practic tot ce vrei să poți cumpăra. Ștefania Nistoreanu are și ea un astfel de site, unde își vinde propriile picturi. Am tablouri și de 1 bitcoin jumate și am tablouri și de 25 de bitcoin sau 30 sau ceva de genul ăsta. Stă în atelierul ei din Brașov și pictează cât e ziua de lungă. Artă care ajunge și în țară, dar și la oameni împrăștiați pe tot globul. Și undeva, la loc de cinste, e o pânză la care ține foarte mult, un tablou dedicat monedei Bitcoin. E atât de convinsă că într-o zi vom avea cu toții portofele virtuale, încât a vrut să fie prima care îi dă monedei o formă artistică. Eu cred că vor dispărea monedele naționale. Banca nu mai acoperă de mult valoarea banilor. Adică, de exemplu, dolarul e terminat din 2008. Se susține prin perfuzii. Nu mai sunt dolari suficienți, clar, deci au dispărut. Bitcoin face parte dintr-un sistem care va schimba civilizația. În bine. Sistemul financiar actual e departe de ce ar trebui să fie. Caut mereu că nu sunt bani, nu avem bani. Bitcoin poate fi o alternativă economică. Face parte dintr-o revoluție pe care noi o trăim în momentul ăsta. Și nu e singură în convingerea ei. Până și unii analiști economici cred că suntem deja în fața alternativei fericite la moneda fizică, pe care guvernele și băncile adoră să o gestioneze, nu neapărat în favoarea noastră. Din punctul meu de vedere, la ora actuală, e clar că Bitcoin-ul e superior banilor cu care operăm la ora actuală, care sunt controlați de băncile centrale, de niște grupuri de interese, în general de state, care își finanțează deficitele din producția monetară. Sunt tot felul de beneficiari în jurul acestei producții de bani din nimic și e clar că Bitcoin-ul va bate banul fiat și îl va scoate complet din piață. Cristian Păun cunoaște bine acest fenomen. Crede că Bitcoin a apărut tocmai din nevoia oamenilor de a se descotorosi de povara atâtor taxe plătite unui stat greoi și cu o tendință vizibilă de a-și împovăra cetățenii și mai mult.
Observăm că economiile astea tot mai agresate de cei care vor să trăiască nu corect, vânzând ceva pe piață, ci din taxe și din producție monetară, corecțiile astea observăm că sunt tot mai profunde și tot mai violente în materie de prăbușire ale burselor, prăbușire ale puterii de cumpărare și așa mai departe. Da, vor fi crize tot mai dese și tot mai profunde și atunci poate că, la un moment dat, omenirea va sesiza costurile acestea și va dori cu adevărat să le corecteze și se vor aplica cu adevărat reformele de care vorbim aici și care evident că includ și acest Bitcoin și aurul. Ați investi în Bitcoin? Da, și în aur și în pământ. Acestea sunt investiții sigure, pentru că valoarea acestor bunuri se păstrează necondiționat prin prisma rarităților. Ori totdeauna ceea ce este rar este valoros. Aurul e rar, Bitcoinul e rar, pământul e rar. Pe de altă parte însă, în lipsa unui control al instituțiilor, Bitcoinul a cunoscut deja câteva episoade în care era cât pe ce să se compromită. Unii au spălat bani sau au făcut trafic de carne vie, alții au comandat asasinate și le-au plătit în Bitcoin, tocmai pentru că moneda nu poate fi urmărită. Recent, după 3 ani de investigații, CIA și FBI au arestat un traficant de stupefiante și i-au confiscat peste 1,2 miliarde de dolari. Dar nu i-au găsit niciodată adevărata comoară, care rămâne ascunsă undeva pe internet, într-un cont de Bitcoin. Proprietarul acelor site de droguri are în momentul de față propriile sale monede în portofelul care nici măcar FBI-ul, CIA-ul și toate serviciile secrete americane nu pot să le scoată de la ei. De ce? Pentru că sunt atât de bine și atât de sigur încriptate aceste monede, încât fără parolă nimeni nu are acces la ele. Speriată de fenomen, China a anunțat în decembrie anul trecut că interzice Bitcoin. Haosul s-a instalat la nivel mondial, iar moneda, care valora atunci $1.200, a ajuns la jumătate. Acum însă chinezii se pregătesc să reintre în zona Bitcoin, ceea ce probabil va duce la o explozie a monedei. Un moment care le va reaminti celor care n-au crezut în ea că au făcut o mare greșeală. Bogdan Zară e printre ei. Am aflat întâmplător, printr-un joc. Am cumpărat vreo 120, vremea nici nu știa exact ce îs, la ce se folosesc, informații în română nici nu prea găseai pe Google despre Bitcoin, era doar un șir de numere trimis într-un mail. Era cam $1, gata. I-a luat însă mai mult în glumă și în 2011, când valoarea lor era neglijabilă, i-a reinvestit în jocuri. Dacă nu s-ar fi grăbit atunci... $80.000 erau azi, salariul pe 10 ani. Cam în aceeași perioadă, o greșeală de neiertat făcea și britanicul James Howell, care a aruncat la coș un hard extern pe care stocase 7.500 de monede Bitcoin. Azi ar fi valorat $4 milioane. I'm absolutely devastated, to be honest. When I realized what I'd done, it was a oh my god moment, if you will. But they just cost me the electricity to run the laptop for the week. At the time, there was no value added to Bitcoins. It was so early and so new. Azi, Bitcoinul e într-o ofensivă continuă împotriva monedelor naționale, având perspectiva reală de a deveni într-o zi valută planetară. Răzbunarea unei minți de geniu împotriva băncilor și a guvernelor, care într-un viitor nu prea îndepărtat riscă să fie jucate pe degete de deținătorii de Bitcoin. Dar, spun analiștii, probabil că nu va fi chiar atât de ușor. Eu nu chiar cred că statul o să stea indiferent la Bitcoin. Tare mie că foarte ușor statul, într-un fel sau altul, va căuta să captureze sistemul. Pentru că e vital pentru stat și cei care sunt în jurul statului să aibă sub control producția de bani. Plățile astea se fac printr-un internet intranet, care poți să-l reglementezi să se desfășoare numai prin serverele statului. În momentul în care trece o plată prin acel server, puțin din Bitcoinul ăla să rămână în buzunarul statului. Chiar și așa însă, minți sclipitoare ar putea înfrânge din nou sistemul, scoțând pe piața virtuală noi monede. Deja au apărut câteva, cu valoare mică, dar care ar lua avânt dacă Bitcoinul ar ajunge să fie controlat de guverne, pentru că mulți s-au săturat să fie la cheremul unor state pe care le întrețin din greu, în timp ce ele uită să mai dea câte ceva înapoi.
Un sculptor român necunoscut în țară, dar foarte faimos peste hotare. Un pictor din Târgu Mureș care a făcut vitralii pentru George Bush și Papa Ioan Paul al